Bun venit, culinari pasionați! Astăzi vă aduc o explozie de gusturi și culoare direct din inima Spaniei printr-o paella vegană, un preparat plin de arome și pregătit cu dragoste și ingrediente simple, dar pline de magie. Ca bază am folosit supa concentrată de legume scoasă direct din congelator pentru un orez perfect aromat și savuros. Ce legume se ascund în această capodoperă? Ciuperci, ardei roșu, mazăre și porumb fraged și murat, o combinație de texturi și gusturi care vă vor cuceri instant. Iar pentru un rezultat special o servim cu anghinare murată, un ingredient care adaugă un gust inconfundabil și o notă de rafinament. Perfectă pentru zilele când avem nevoie de o masă ușor de digerat, dar plină de savoare și ideală pentru zile de după mesele copioase. Pentru final, nu uitați, o masă bună nu e doar despre gust, ci și despre momentele frumoase pe care le petrecem în jurul ei. Pe data viitoare, gătiți cu pasiune!